If you're a student looking at things to do for summer, Braintree Village may be something you want to consider. It's an outlet shopping centre with amazing deals and a big variety of shops. So here you can see we've got Boss, the cosmetic company store, one of my favourites, Kate Spade. Braintree Village Outlet Shopping Centre in Essex, while I tell you all about the up-and-coming VIP discount weekend. Cum se pronunță corect? Braintree Village? Eu am pronunțat greșit. Dați-mi hate în comentarii. Și da, încă n-am găsit nimic interesant. Mă filmez eu acum, pentru că m-am săturat să stau după Mihai. Ok, o să fac și un outfit check dacă tot am timp. Deci avem gentuță de la Polo, un fular și un paltonaj de la H&M, cercei de la H&M, ochelari de Pistoșu și în picioare o pereche de botine care nu mai știu de dintr-un shop de ăsta normal. Eu nu mi-au nimic astăzi pentru că mi-am cumpărat deja zilele trecute și nu am găsit oricum nimic să-mi placă, așa că eu sunt. Este așa strict. Facem outfit check, da. Strada asta e mică. Da, uite asta da. Asta e super. Asta e super. Masana. Stă bine, nu? Asta îmi place. Asta chiar da. Tu nu ți-ai luat ceva? Nu. Nici tu camera aia dreaptă. Mi-am luat și eu ceva de la Calvin Klein de aici. Filmează și pe Diana. Și n-ai găsit mărimea ta. Ne-am îmbrăcate bine. Să vedeți ce outfit are. Outfit check. Mi-am luat și eu un tricou, nu vă gândiți că am dineros. Dineros la mine. Stai. Nu știu ce fac.
De gros? Da. Păi cred că e materialul mai bun. Vezi că te-am întors camera, așa. Așa? Nu-ți place, Mihai? Să vedem. Poate mă ceartă ăștia că filmez. Nu îmi plac materialele. Chiar că aș Bine asta să-i porți cu blugi așa pe afară, seara, vara. E fain, te prinde culoarea. știu, dar nu-mi place cum să așa din ea. Ah. Te-ai obișnuit cu materiale proaste. E veri, te uitat la o cămașă acolo? Da, ce nu mă simt. Nu l-am văzut. Nu l-am văzut. Nu cred că o să-mi iau. Au crezut foarte. Gata. Poți să-l furi acum. Da. Andreea, sau vrei să-ți iei ceva? Da, mi-am luat unul fier de călcătă de la telefon. Nu sunt haine frumoase. Chiar dacă... Dragilor, acum e mai pustiu pentru că suntem la închidere, dar am văzut câteva magazine interesante, multe reduceri. Polo. Păreri la aceste cumpărături pe această străduță? Zi, Andra. E fain, dar trebuie să fii pregătit, adică să ai deja acum să pui deoparte niște bani și să știi exact ce trebuie. Da, da. Vreau de la Ralph Lauren. Da, da. Am bani vreo 300 de euro puși deoparte. Eu, sincer, îs un picuț dezamăgit. Da, na. Vai, dar ce mi-e foame, nu vreți să intrăm aici la pizza, să ne luăm o pizza? Express. Da, să luăm o pizza de aici. Eu nu o să mănânc pizza, că... Bine, am un spor, am o hărnicie în mine, n-ai văzut așa ceva. Păi da. Îmi plouă, mă trezesc cu buhăitul tot. Mă uit la ceas, mă pun înapoi. Mă ridic Păi până da, că asta știi. contează soarele, că Mă pun așa... înapoi în pat, la căzărică. Da, mai era ceva oboseală, adică nu pot să încep să lucrez. Eu dau cardele la o parte, mi-a prins și becul dacă nu soare. Da, așa și eu. Dar ai văzut și plantele, când e soare afară, cum și ele sunt bucuroase, se trezesc. Da, așa, cu flori. Băi, așa suntem și noi, oamenii. Da, dragilor, gata și cu vlogul de astăzi. Să lăsați în comentarii să-mi spuneți cum vi s-a părut. Să lăsați un like pentru algoritm și un subscribe ca să creștem pe canal, să ajungem ușor la 100 de abonați și după aceea să ajungem la 1000. Și rămâneți aproape pentru următoarele vloguri. În zilele următoare o să fie destul de interesant, o să vină și maica mea aici în Londra, ea vine din Dublin și da, o să mai mergem chiar și zilele următoare la mai multe obiective turistice, nu știu, o să vedem. V-am salutat, pe data viitoare. Ceau!